Să fii la punct cu ultimele tehnologii și soluții este extrem de important în fiecare domeniu ai lucra, cu atât mai mult în industria arhitecturii și a designului de interior. După ce a creat o comunitate în jurul primului curs de antreprenoriat în design interior, arhitectul Victor Grosu continuă seria de evenimente educative pentru profesioniștii din domeniu. De data aceasta, subiectul discutat de comunitatea IDBS a fost iluminarea corectă a spațiilor. Am prezentat unor noi oameni în domeniul proiectării, arhitecturii, designului, mai multe concepte despre iluminat și despre faptul că cât de important este lumina într-un spațiu. Le-am dat câteva sugestii, câteva îndrumări, câteva idei despre cum să folosești lumina într-un spațiu. Foarte multă lume lasă tema, sarcina luminii la final, atunci când nu mai există buget, atunci când deja este decis tot ce înseamnă mobilier, poziție într-un spațiu, dar lumina trebuie să fie pe locul 1. Iluminatul interior are un rol major în viața fiecăruia dintre noi. De exemplu, dacă pun aici 4000 de Kelvin, s-ar putea să nu se vadă la fel de ciudat cum se vede acolo. De ce? Pentru că lumina aceasta RGB a schimbat toată percepția luminii. Dacă vedeți din unghiul ăsta, o să vedeți că s-a schimbat puțin spațiul. Temperatura de culoare a sursei electrice de lumină ne determină dispoziția și are un efect decisiv în productivitatea zilnică sau a modului în care ne simțim acasă. Lumina este cel mai important element de legătură între tot ce se întâmplă în înăuntru interior. Dacă n-ai calculat bine lumina, intensitatea, exact temperatura luminii sau dimarea luminii, posibil să ai un spațiu super luminat și să nu vezi exact nimic în el. Sau să ai un spațiu foarte plat, fără accente, fără emoție. Mă bucur că există un astfel de spațiu. Cred că asta e mai important. Cred că mai important decât e important ca noi arhitecții să știm bine ce se întâmplă cu genul ăsta de sisteme, însă cred că mai important pentru noi e că clienții au un spațiu unde să poată vedea de fapt genul ăsta de sisteme. Cred că am învățat asta în timp, că e mai important eu să știu că se poate, iar clienților să le poți arăta exact unde și cum arată. Simplu fapt că în general tot ce înseamnă dezvoltări imobiliare în momentul de față propun proiectul de iluminat, o singură sursă în mijlocul camerei. Asta presupune că suntem foarte departe de a ajunge să avem genul ăsta de scenarii de iluminat în care de fapt putem avea 5 surse pentru o singură cameră sau doar una dacă asta va fi nevoie. Fiecare dintre tipurile de lumină pe care le putem folosi în casă aduce o serie de beneficii. Alese însă incorect, acestea ne vor aduce deservicii. Deci am activat un spot foarte micuț. Dar dacă ne gândim bine, acest spot în sine, pus în 2-3 locuri într-o zonă luminată, cu pereți deschiși, s-ar putea să fie suficient. Mai adaug încă un spot mic, da? Gândiți-vă că mai aveți și lumina aceasta de la dressing-uri și ce suficient. Când aveți nevoie să porniți toată lumina, să creați un spațiu de confort, dar de lucru, să zicem așa, folosim evident și lumină difuză foarte îndrăzneț. Modul în care utilizăm sistemele de iluminat în designul de interior este din păcate de multe ori ignorat. Mi s-a părut foarte util, având în vedere că iluminatul este un punct crucial într-o amenajare de interior și consider că am învățat foarte multe, chiar și faptul că un simplu spot mic poate oferi lumină foarte multă, până la 1000 de lumeni chiar. Deci dimensiunea nu reflectă neapărat puterea spotului. De multe ori avem așa percepția superficială că doar culorile, ce culoare mi-ai recomandat, de multe ori o întrebare efectiv pe care o primim, dar de fapt influențează atât de mult lumina, pentru că dintr-un gri, de exemplu, dacă întreb două persoane diferite, vor spune că sunt două culori diferite, dar de fapt doar lumina e diferită asupra acelei culori, deci creează atmosferă, adică e important în orice scenariu. Dacă simplificăm, de câte tipuri sunt sistemele de iluminat sau ar trebui să fie într-o casă? Numărul 1 este iluminatul funcțional. Este iluminat de accent care o direcționăm acolo unde avem nevoie să lumineze un obiect într-un spațiu, da? De exemplu, dacă stăm pe o canapea și știm că e o zonă de citit, punem doar acolo să lumineze un lampadar, nu toată casa să lumineze pentru acea zonă.
Dacă suntem într-un teren de fotbal, evident trebuie să lumineze tot stadionul ăsta să se vadă mingea. Dacă suntem într-un dining, e suficient să fie în dining doar acea lustră care, atenție, nu trebuie să fie difuză, trebuie să lumineze doar mâncarea și masa, nu și partea din jurul nostru. Deci, practic, există așa un concept de visual comfort și anti-glare. Ceea ce înseamnă de fapt că lumina nu trebuie să ne bată în ochi. Ea trebuie să funcționeze pentru noi, nu împotriva noastră. Fie că o folosești în rol ambiental pentru o răspândire uniformă în întreaga încăpere, fie că alegi să accentuezi cu ajutorul ei un colț cu tablouri sau fotografii, lumina va fi o prezență activă în fiecare zi din viața ta.